Oameni buni, este absolut fantastic ce se întâmplă în acest moment pe piața de energie. O să vă las niște print screen-uri la final, dar eu în acest moment văd pe site-ul Transelectrica undeva la 48% din producția României de energie electrică este pe fotovoltaic. Deci undeva la jumătate din producție. Și iată de ce este atât de important și era atât de important ca noi să investim și mai mult în fotovoltaice, în panouri fotovoltaice, dar mai ales în baterii. Pentru că, o să vă arăt în hărți, noi în acest moment trimitem nu în Ucraina, în Bulgaria, aproape 2000 de megawatts cu 5 euro megawattul. Așa apare pe harta celor de la Power Grid. Powergrid.ro sunt un site foarte dedicat. O să vă las link-uri în comentarii pentru a putea urmări și voi în timp real toate aceste situații. Mie mi se pare absolut fantastic. România produce în acest moment jumătate din energia electrică prin fotovoltaic. Doar 19% prin hidrocarburi, adică petrol, gaze, eolian, pentru că nu este vânt, undeva la 13%, cărbune undeva la 12%, hidro, pentru că nu este apă, da, atenție, hidro producem doar 6,6%, unde erau aproape 30-40% atunci când existau debite mari în râuri și, bineînțeles, în Dunăre, iar nuclear este zero în acest moment, pentru că ambele centrale de la Cernavodă sunt închise. Așadar, de ce este important ca România și noi, oamenii, să investim în continuare în panouri, dar mai ales de acum încolo în baterii, pentru că vindem bulgarilor, vă las harta ca să vedeți și vă las și link-uri în comentarii, așa cum v-am promis, vindem bulgarilor mult mai ieftin decât o cumpărăm apoi la orele de seară. Și ce am făcut eu personal pentru a ajuta această situație, pentru a ajuta cumva România cu puținul pe care l-am, pentru că eu nu am niște sisteme foarte mari fotovoltaice, sunt undeva la 5,4 kW și am baterii de 7,7 baterie de 7,7 kW și am căutat să nu mai folosesc așa mult aer condiționat. Cât posibil am evitat, bineînțeles, și consumul de apă, pentru că și presiunea în Oradea este destul de mică, debitul la Criș a scăzut foarte mult în ultimul timp. Folosesc mai mult pentru a uda grădina, folosesc câte un sfert de oră, nu câte o oră cum foloseam înainte, apa din puțul forat, pentru că și acolo nu este o sursă care nu se epuizează niciodată, nu este o sursă neepuizabilă. Așa că tot trebuie consumat și chivernisit în acest moment, pentru că altfel cumpărăm de la bulgari de 4-5 ori mai mult, mai scump, da? Le dăm în momentul de față undeva la 2 gigawatts, 2000 de megawatts, și vom cumpăra de la ei, după ce le-am ținut 2, 3 ore, 4 ore în bateriile lor, le vom cumpăra de 4-5 ori mai scump la orele de seară. Și asta pentru că nu s-a investit suficient în baterii, trebuie spus lucrul ăsta. Guvernul Bolojan n-a prea avut de unde să mai investească anul ăsta și a tăiat foarte mult din aceste fonduri. Asta este o bilă neagră pe care vreau să o dau lui Bolojan, guvernul lui Bolojan. N-a avut bani într-adevăr, pentru că Ciolacu și Ciucă s-au lăfăit, au spart banii și s-au lăfăit în cheltuieli înainte de alegeri, lăsând visteria goală, nu doar goală, ci și cu niște datorii fantastice în urma acelui deficit bugetar de 9,3%, dar totuși eu zic că trebuia investit măcar câteva sute de milioane de euro în aceste programe verzi, care, iată, în momentul de față, ele susțin România cu energie, da? Dar nu s-a făcut și acum eu sper să se facă în continuare și vreau să vă prezint la final exemplul meu cu, așa cum vă spuneam, cu
acest sistem al meu mic, dar dacă toată lumea ar avea un sistem din ăsta mic, nu numai că nu ne-ar mai trebui energie electrică din altă parte, am și fi exportator de energie electrică. Da? Și o să vă arăt cât am trimis în ultimele zile către rețeaua electrică, transelectrică. Bineînțeles că iarăși aici există o nouă discuție, o discuție care nu avantajează autoritățile române, hai să o spunem pe aia dreaptă, pentru că achiziționează de la noi de 3-4 ori mai ieftin decât ne taxează, și anume primim undeva la 30 și ceva, 40 de bani pentru kilowatt, în timp ce noi îl plătim undeva între 1,15, 1,50, 1,60, depinde la ce distribuitori sunteți. Eu sunt, de exemplu, la hidroelectrica, plătesc 1,15 suplimentar. Mă rog, n-am mai plătit de foarte mult timp curent, pentru că eu, practic, fiind prosumator, dau mai mult curent către Transelectrica, care Transelectrica câștigă foarte bine, vreo 30 ceva de bănuți, numai pentru că trece curentul nostru prin cablurile lor, prin liniile lor de înaltă tensiune sau de joasă tensiune. Așa că chestia asta mi se pare total dezechilibrată, să primești 40 de bani și să dai 1,20 leu de bani, sau chiar mai mult, depinde la ce furnizor de curent, la ce distribuitor de curent ești abonat. Lucrurile astea trebuie schimbate și cumva trebuie încurajat în continuare acest proiect, acest program Casa Verde. Eu recunosc că mi-am achiziționat prin Casa Verde, am plătit într-adevăr mai mult, n-am achiziționat 3 kW, ci am achiziționat de 5 kW, dar am plătit în loc de 4.000 de lei, am plătit 11.000 de lei, da? Ca să ne înțelegem că există o investiție cât de cât, pe care mi-am scos-o deja de 2 ori în ultimii 3 ani. Deci în 3 ani de zile, după 1 an jumate, 2 ani cam așa, dacă există proiectul în continuare și dacă va exista, din câte văd eu, s-a oprit, s-a blocat, dar dacă va exista în continuare, oamenii ar face bine să investească, pentru că într-un an jumate, 2 ani, îl amortizezi și apoi ești pe plus. Da, vă prezint la final aceste linkuri, aceste print screen-uri pe care le-am realizat, cu mențiunea că o să vă las și linkurile acestor portaluri, acestor site-uri de energie în comentarii. Dacă apreciați acest material și doriți să ajutați canalul Animatura, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul nostru. Mulțumesc mult!